Avem un bărbat de 60 de ani care se preface că este un băiat de 12 și vânează alți băieței și fetițe de aceeași vârstă și sincer nu o să pot să dorm la noapte. Vă zic de pe acum, știți ceva, direct din intro, dacă vreți să dormiți la noapte, nu continuați să vă uitați la acest videoclip și partea cea mai deranjantă, acest individ încă este în libertate. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Știți ceva? Puteți să mâncați liniștiți la acest videoclip. Nu este nimic, bine, este scârbos de fapt și de drept dacă stau să mă gândesc acum. Eu vă zic doar atâta, dacă vreți dormiți la noapte, cum v-am zis din intro, vă mai zic o dată. Vă rog eu frumos, deci aceste imagini mi-au rămas întipărite în minte. Nu cred că vă puteți imagina ce urmează, dar după cererea tuturor de pe această planetă, astăzi vorbim despre Smart Schoolboy 9, care este un username printre 1000 și ceva de username-uri. Totul începe în aprilie 2024, da, acum câteva luni în urmă, cred că acum jumate de an, da, o postare pe Reddit cu o persoană care este curioasă cum de unii adulți folosesc imagini AI cu diferiți oameni sub 18 ani, să spunem așa, pentru propriile fetișuri. Nu știu dacă a avut sens ce am spus, dar practic pe lângă această postare erau 3 screenshot-uri de la 3 conturi de Instagram diferite. Și o să vă trec prin fiecare până ajungem noi la Smart Schoolboy 9, pentru că de aici începe totul. Primul cont despre care vorbim avea ca username TruthSticks11, care sincer pare un cont normal, inițial când a început treaba asta, da? Pare un cont normal a unui băiat de 12 ani și mamei sale, da? Și inițial această mamă îngrijorată posta tot felul de imagini, tot felul de edituri, cum că oamenii ar trebui să se ferească de prădători online, de adulți care încearcă să vâneze oameni sub 18 ani, da? Și avem această mamă care găsește tot felul de conturi făcute de adulți și le postează pe acest Instagram pentru alți părinți să se ferească de aceste conturi și să le blocheze, ca nu cumva fiii și fiicele lor să se apropie de acești oameni, da? Acești oameni foarte, foarte periculoși. Și inițial toată lumea e ceva genul ei, această mamă care, știți voi, încearcă să facă ceva bun în lumea asta. După multe luni în care această mamă tot încearcă să posteze despre acești oameni, da? Și să aducă mai mult awareness pe această planetă despre ce oameni teribili se pot găsi pe internet, începe să posteze poze cu fiul ei. Încearcă să-și folosească Instagramul ca pe un Instagram normal, că până la urmă era o mamă și un fiu, încercau să posteze despre viața lor personală. Și țin să adaug că această mamă voia să rămână anonimă, da? Trecem peste. Începe să posteze poze cu fiul ei, cum merge la școală, cum primește un premiu la școală și tot felul, dar aceste imagini cu fiul ei încep să devină din ce în ce mai deranjante. În loc de un băiat normal, începea să pară a un băiat creat cu inteligența artificială. Și aceste poze, oh my God, a început să posteze tot felul de colaje diferite, cum acest băiețel iubește să meargă la școală, e devotat școlii, merge foarte des, poartă uniforma lui școlară și această mamă este extrem de mândră de el, voi vă dați seama? Ca după să înceapă acest băiat să posteze, da, poze cu el și în descriere să fie ceva de genul: mama m-a întrebat dacă vreau și eu să postez pe Instagram și am spus da, te rog. Și dacă pozele nu erau destul de deranjante, au început videoclipurile. Nu știu dacă le pot numi neapărat video, adică vă las pe voi să vă uitați. Și ducându-ne din rău în și mai rău, au început să apară pozele cu adulți îmbrăcați foarte sumar, foarte dezbrăcați. Adulți dezbrăcați direct. Și pe fața acestor corpuri dezbrăcate era, bineînțeles, fața acestui băiat, care nici măcar nu pot să zic că era un băiat, pentru că era clar că nu era o persoană adevărată. Din păcate nu pot să vă arăt pozele, dar vă dați seama că ele sunt editate și făcute anume, photoshopate, ca să arate ca un fel de fetiș cu un băiat de 12 ani care merge la școală. Și o mică paranteză, o să vorbim mai acuși despre toată treaba asta, dar în fiecare colaj, în aproape fiecare postare, era vorba de niște cizme cu toc. Știu că n-are sens, nimic din tot videoclipul ăsta nu o să aibă un sens până la un moment dat. Ajungem la al doilea cont, pentru că primul nu era destul de deranjant, al doilea este al unei fete. Numele contului este girl.chloe12, care este practic aceeași treabă, aceleași postări, doar că de data asta avem o fată adevărată. De unde s-au preluat aceste poze, nu știm nici până în ziua de astăzi. Această fată din aceste poze nu a venit niciodată în față să spună: hei, știți, aia sunt eu, de fapt, nu eu am postat toate lucrurile astea. Nu știm cine este această fată. Pur și simplu, asta ar fi ca și cum prima dată când toate pozele astea au
început să fie puse pe internet. Și exact ca primul cont, amândoi erau devotați școlii, se îmbrăcau în uniforme, mergeau la școală, iubeau să meargă, să învețe, să scrie tot felul de poezii și pe lângă treaba asta, lucrul pe care îl aveau în comun la fiecare postare erau niște cizme cu toc. În fiecare postare, câte o pozică în fiecare colț, câte o frază în fiecare descriere despre aceste cizme cu toc. Și deja ajungem la concluzia că omul meu avea o fantezie cu elevi de școală care au în jur de 10, 12, 14 ani și poartă cizme cu toc. Iar acum cine se află în spatele acestor două conturi, pentru că este clar că este aceeași persoană? Al treilea cont, Smart School Boy 9. O să mă bântuie acest username până ajung în mormânt, vă zic sincer. Aceeași treabă, aceeași obsesie pentru școală, uniforme școlare, cizme cu toc, doar că de data asta nu avem poze create cu inteligență artificială, nu avem poze luate de la alte persoane sub 18, avem un bărbat în toată firea, îmbrăcat din cap până în picioare în uniformă școlară, cu gentuța, cu, efectiv, nu știu cum se numește, lunchbox-urile alea, da, în care se pune mâncarea și copiii mei iau la școală, machiat pe față cu, nu știu, un fel de vopsea albă, un ruj roșu aprins și toată această poză este extrem de disturbing. Tot ceea ce urmează să vă zic este atât de deranjant. Avem poze cum se întoarce de la școală. Avem poze în care el se duce în parcuri, pe lângă școli. Avem poze postate de pe străzi. Și bineînțeles că imediat după poze urmează și videoclipurile. Videoclipurile, cum omul meu intră pe ușă cu gentuța lui îmbrăcat din cap până în picioare, știți voi, the whole deal, și intră pe ușă și e acolo, da, m-am întors de la școală. Oh. E clar, nu suntem proști, vedem de la 1000 de kilometri distanță că vorbim despre un adult în toată firea, un bărbat în toată firea, a full grown man. 1, 2, 3, 4, 5. Mai avem și videoclipuri în care omul meu scoate niște sunete. Ce sunete sunt astea? Ce sunete sunt astea? Și faptul că el ieșea pe stradă, pe lângă școli, pe lângă parcuri, pe lângă străduțele de lângă școli. Okay. Yes, and on the school bus. Teribil, dar de ce făcea atâtea lucruri? Nu se știe. Deci, practic, primul cont care avertiza oamenii despre bărbații periculoși de pe internet, care caută oameni sub 18 ca să-i exploateze, să primească tot felul de imagini de la ei, dar tot felul de chestii. Primul cont era creat de același bărbat. De ce acest bărbat care se îmbracă în felul ăsta și, nu știm neapărat dacă încearcă să ademenească oameni sub 18, dar nu știm, asta este clar, dar de ce același bărbat care face lucrurile astea este pe aceleași conturi care avertizează alți părinți despre bărbații de genul? Care este intenția lui? Oare el pur și simplu trăiește într-o fantezie și este complet inofensiv? Sau vrea să facă ceva până la urmă cu toate lucrurile astea? Ne întoarcem înapoi în aprilie 2024, când această postare pe Reddit a devenit extrem de virală și oamenii au început să sape prin toate colțurile pământului despre acest individ și să descopere că sunt zeci, dacă nu mii de conturi sub diferite nume, sub diferite username-uri, cu același material deranjant, cu tot felul de oameni sub 18 editați în diferite ipostaze, cu cizme, cu toc. Și by the way, în videoclipurile în care acest individ le posta, purta, bineînțeles, cizme cu toc. Da, era clar, iertați-mă. Dar tot felul de poze, tot felul de nume, un nume care era foarte des întâlnit era Stephanie și am găsit, deci eu vă zic toate lucrurile astea, extrem de multe conturi, alea cele mai importante au fost închise, dar am găsit un profil pe Facebook cu această fată Stephanie și foarte multe poze sunt editate, sunt făcute cu AI, photoshopate, dar am găsit videoclipuri cu o fată adevărată. Mă îngrijorează pentru că eu nu pot să înțeleg de unde sunt luate aceste poze, aceste videoclipuri cu tot felul de oameni sub 18, da, în diferite ipostaze, bine, astea sunt photoshopate, dar practic aceste fețe ale oamenilor puse pe diferite corpuri, în diferite ipostaze, pentru că nu s-a găsit nici până acum, da, au trecut 5 luni de zile, eu filmez videoclipul ăsta pe 18 septembrie, până îl postez
postez, nu știu când o să fie, probabil o să mai iasă niște informații la iveală, pentru că da, investigația este deschisă, dar nu s-a găsit nicio persoană din toate aceste poze care să fie ceva genul, hei, știți, aia sunt eu. Nu știu de unde la pozele astea, gen, au fost căutate cu reverse image search și nu s-au găsit pozele originale, nu știm de unde sunt luate. Oare sunt trimise în privat? Vreți să știți de când aceste poze au început să fie postate, aceste conturi să fie create? Din 2018, de 6 ani de zile încoace. Trecem mai departe, pentru că postările nu se opresc aici, din păcate, omul meu a început să posteze diferite poze cu diferiți oameni sub 18 în parcuri, pe străzi. La un dat a postat o poză, un fel de edit cu un alt băiat care stătea jos la o masă, dacă și cum era la un restaurant și e ceva genul, haha, astăzi am ieșit cu prietenul meu, are 12 ani, ne distrăm foarte tare. Dacă aceste poze sunt făcute de el însuși, este teribil ceea ce se întâmplă, pentru că eu nu pot să îmi imaginez, dar practic oamenii mei au căutat în fiecare colțișor și au descoperit că printre toate numele astea pe care le folosea el la diferite personaje, folosea foarte des numele de David. Și acest nume nu era folosit pentru un personaj, era folosit foarte mult pentru un frate vitreg, pentru un coleg de clasă, pentru acest nume venea foarte mult folosit în aceste poze, în aceste videoclipuri, în aceste postări și oamenii mei au descoperit cu adevărat care este identitatea acestui bărbat. Iar numele lui este David Alter și are 59 de ani. 59. Și știți care e faza cea mai creepy? E că el este un bărbat african-american și își pune această vopsea albă pe față ca să pară ca ocazia, nu știu, să pară mai tânăr, dacă are sens ceea ce zic. Bineînțeles că a fost reportat la poliție, clar, logic, da, toate lucrurile astea pe care vi le-am zis eu aici au fost aduse în fața autorităților și s-a deschis o investigație. Eu am văzut în mai multe locuri cum că oamenii mei au încercat să reporteze cu mult timp înainte, dar polițiștii au dat din numeri, pentru că de ce vii la mine să-mi spui tu mie despre un bărbat care se îmbracă în școlar pe net? Who gives a shit? You don't give a shit asta până când începe să agreseze oameni pe stradă. Și ce să vedeți, după ce toate lucrurile astea au ieșit în față, dar identitatea lui a fost făcută publică, David al nostru a început să vorbească în public, bineînțeles tot de pe același cont, Smart School Boy 9, și practic a început, da, el avea o comunitate, să spunem așa, și toate celelalte 10.000 de conturi pe care le avea, vorbeau cu el, adică el vorbea cu el de pe conturi diferite și la modul, nu știu, își lăsau comentarii, erau ceva genul, mama, am ieșit cu tine astăzi și m-am distrat, mama, ce-mi place de tine, mama, aveți grijă online, că avem prădători online, aveți grijă de ei, feriți-vă de ei. Și omul meu a început să posteze de pe celelalte conturi despre Smart School Boy 9, cum că el este un prădător și că el este nu știu ce, el este nu știu ce, și Smart School Boy 9, care este același bărbat, da, David Alter al nostru, răspundea la aceste comentarii, la aceste postări. Omul meu este într-o fantezie, este în lumea lui, asta este clar. Dar întrebarea finală este inofensiv și pur și simplu el trăiește în această fantezie? Sau va ajunge să facă ceva mult mai rău de atât? O altă postare pe care am văzut-o, da, din toate videoclipurile astea, era o postare care nu putem să confirmăm că lucrul ăsta s-a întâmplat, dar practic este un videoclip cu el îmbrăcat, da, în elev de școală, vă dați seama, uniformă, cu această vopsea pe față, buzele roșii aprins, se uită în oglindă îmbrăcat în felul ăsta, în ochii lui se filmează singur și în același timp pare că se satisface singur. Da. Și acum lumea nu înțelege de ce încearcă să se expună singur de pe celelalte conturi. De ce încearcă, nu știu, să vorbească despre cât de mare prădător este Smart School Boy 9. M-am săturat să zic acest username, îmi pare rău, îi zicem David, da? Să vorbească conturile despre cât de periculos este David și oamenii care vorbesc despre David este tot el. Conturile conduse tot de el. Și este clar că tot el este. Și acum ne întoarcem la primul cont despre care v-am vorbit mai exact. Am uitat cum se numește. Truth Sticks 11, care era această mamă îngrijorată, vorbind despre prădători, vorbind despre oameni în online care sunt foarte periculoși. Și la una din postările astea a vorbit despre cum acest bărbat care încearcă să vâneze oameni sub 18 și se îmbracă într-un fel, da, și își face tot felul de conturi, de fapt caută acești oameni sub 18 ca să îi mănânce și să performe ritualuri. Tot el este care a făcut această postare. Încearcă să se expună singur, proiectează toate aceste lucruri pe el. Nu putem să înțelegem care este psihologia din spatele acestor postări, din spatele acestui cerc,
Iar lucrul care mi-a pus capac este acest videoclip postat destul de recent, să spunem așa. Cred că este unul din videoclipurile postate pentru ultima dată de acest bărbat înainte ca conturile lui, virgulă, iertați-mă, să fie închise. Era un videoclip extrem de editat to the point of cringe. Bine, cred că toate postările erau foarte, foarte cringe, dar gen acest videoclip cu foarte multe stickere, cu foarte multe edituri, care era intitulat Alergând un băiețel în cizmele mele cu toc. Și ce pare a fi acest bărbat iertați-mă, e clar că nu e întreg la cap, da? Acest bărbat care alargă un băiețel și se poate vedea într-un colț că chiar alargă un băiețel și pe fundal se aude cum râde copios. Acum, noi sperăm ca acest videoclip să nu fie făcut de el și să fie luat de undeva. Asta este speranța tuturor din suflet. Ideea este că faptul că lucrurile astea se întâmplă acum, când vorbesc eu, este o investigație deschisă. Majoritatea conturilor închise, oamenii care încă încearcă să caute în fiecare colț al lumii. Am găsit la un moment dat o persoană care i-a dat mesaj unui vechi prieten de-a lui David, să spunem așa, adică o persoană care îl cunoaște, care stă pe by the way, stă în Londra, în Doncaster, da? Că a postat pozele cu străzi și a postat videoclipurile din parcuri și așa. Doncaster, aproape de mine, by the way, aproape de mine, din nefericire pentru mine, nu, din fericire pentru mine mă mut în România și nu o să mai fiu aproape pe aici, dar din nefericire pentru mine încă o să mai stau aici 4 luni. Cineva i-a dat mesaj unei persoane care l-ar fi cunoscut în persoană pe David și a spus cum prin 2000-2003 era cunoscut ca fiind un bărbat destul de deranjat mental și că de pe vremea aia se îmbrăca în uniformă școlară și se machia extrem de strident, cu vopsea albă pe față, cu ruj roșu, își lua tocuri în picioare. Am mai găsit o altă treabă cum o altă fată a venit în față să spună cum că în una din pozele postate de acest bărbat este ea pe vremea când avea 15 ani. Această fată are în ziua de astăzi vreo 20 și pozele de când avea ea 15 ani au fost luate și postate pe aceste conturi. Și fata asta voia să ducă la secția de poliție ca să se ducă și să spună cum este exploatată, cum aceste poze sunt furate ca să fie folosite în scop 18+, pentru că aceste poze erau editate, da, fața ei luată și puse pe corpuri dezbrăcate. Și gen se ducă la poliție și s-a dus pe internet ca să găsească cât mai multe dovezi să poată să ducă la secția de poliție și Reddit-ul inițial care a fost postat despre Smart School Boy 9 și toate celelalte conturi au fost șterse. Și practic fata asta nu mai avea nicio dovadă că toate lucrurile astea s-au întâmplat. Lumea încearcă să scape de toate conturile astea, să le șteargă, să le blocheze, să le reporteze și tot felul, dar în același timp toate dovezile se șterg. Credeți-mă, am stat toată dimineața și am intrat pe atât de multe conturi și am găsit atât de multe poze și dacă intrați pe Reddit, e plin. Am văzut un documentar de la Nick Crowley care s-a dus extrem de viral, are cred că vreo 9 milioane de vizualizări, de unde cred că de aici a început să bubuie din ce în ce mai tare. Vreau să fac o mică paranteză, de aici mi-am luat majoritatea pozelor, videoclipurilor, mi-am luat și de pe Reddit și de pe internet și de pe Facebook și de la conturile pe care le-am găsit, dar documentarul ăsta m-a ajutat extrem de mult și practic, nu știu, mi se pare o altă treabă care e foarte deranjantă este că pe TikTok, pe Instagram, peste tot, lumea începe să creeze mimuri cu acest bărbat. Mimuri în toată firea. Efectiv, oamenii mei care zic, haha, de Halloween-ul ăsta, haide să ne îmbrăcăm în Smart School Boy 9. Nu ne îmbrăcăm în Smart School Boy 9. Pentru că omul ăsta este clar că trebuie să fie oprit. Indiferent că este inofensiv sau nu, zic oprit, dar nu mă refer neapărat să fie arestat, să primească o pedeapsă, să primească ceva îngrijire medicală, pentru că este clar că nu este întreg la cap. Suntem cu toții de acord? Da. Nu mai zic de, la un dat au luat oamenii mei videoclipul cu fata aia Hoktua și au pus fața lui David peste fața ei și gen, ce funny a fost. Sau gen diferite mimuri. La un dat a fost unul care a postat un videoclip pe YouTube în care a zis, i-am luat un interviu lui Smart School Boy 9 și practic i-a blurat fața și pentru că acest bărbat este afroamerican, da, și bărbatul din videoclip, care este clar că este fake, nu era afroamerican, i-a pus niște mănuși maro în mână ca să pară de culoare. E teribil ceea ce se întâmplă și faptul că oamenii mei nu iau lucrul ăsta în serios. Și faptul că omul meu iese pe stradă, cred că în ultima vreme n-a mai ieșit pe stradă pentru că altfel la cât de mult a bubuit, în ultima lună toată această tragedie până la urmă, toată această e ca un film horror. E ceva, parcă așteptăm să se întâmple ceva. Așteptăm să se întâmple ceva ca omul ăsta să fie arestat. Și de ce trebuie să așteptăm să se întâmple ceva? Asta este întrebarea mea. De ce nu putem să oprim lucrurile astea înainte? De ce nu este luat în serios de către autorități? Când vine vorba de toate lucrurile astea online, de toate... E un prădător, îmi pare rău, este un prădător să iei poze cu
cu alți oameni și să le postezi online. Știam și eu pe cineva personal care lua poze cu alte persoane și le punea, bineînțeles, în online și erau dezbrăcate și a fost denunțat la poliție și păi, este în libertate, încă postează în online, dar atât a fost acest caz. Wow, cred că ăsta este primul caz de genul pe care îl fac. Sunt tare curioasă dacă ați auzit deja de el și sunt sigură că mulți ați auzit deja de el, dar sunt tare curioasă dacă știați toate detaliile astea. Sunt sigură că am omis câteva detalii pentru că sunt atât de multe conturi făcute și atât de multe lucruri postate. Dacă vi se pare că am omis ceva foarte, foarte important, nu uitați să lăsați în secțiunea de comentarii. Până apuc eu să postez acest videoclip, cred că mai trece o săptămână sau două până reușesc să-l editez, să-l postez. Așa că dacă mai apare ceva important în următoarele 2 săptămâni până editez eu acest videoclip, ori vi le las în descriere, ori vi le las în comentarii, ori vă las pe undeva sau vă anunț la mine pe Instagram, unde, by the way, nu uitați veni și acolo. Atât a fost acest caz, nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo postez videoclipurile eu în avans și aveți diferite story time-uri din viața mea personală. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share. Vreau să vă aud părerea în comentarii, iar până trauma viitoare, stay safe. Nu pot să-mi scot imaginile din cap, nu pot să mi le scot. Îmi pare rău, nu pot.